Imaginează-ți o invenție care schimbă lumea pentru totdeauna. O invenție care redefinește limitele a ceea ce este posibil, transformând fiecare aspect al vieții noastre cotidiene. Un pas înainte în progresul uman, dar cu un preț. Un preț pe care poate nu suntem încă pregătiți să-l plătim. Un preț ce ar putea fi mult mai mare decât ne-am imaginat. Oare suntem gata să facem față consecințelor? Inteligența artificială este acea invenție. O forță care promite să revoluționeze totul, de la modul în care lucrăm, la modul în care trăim și interacționăm. Dar ce se întâmplă când această forță devine mai puternică decât noi? Când începe să ne depășească capacitățile și să ne controleze deciziile? Warren Buffett, unul dintre cei mai respectați investitori din lume, a tras un semnal de alarmă care nu poate fi ignorat. El ne avertizează asupra pericolelor ascunse ale acestei tehnologii emergente. În 2024, Buffett a comparat dezvoltarea AI cu inventarea bombei nucleare. O comparație care ne face să ne gândim la impactul profund și la responsabilitatea pe care o avem. Este ca și cum am fi scos un geniu din sticlă, a spus el. Un geniu care, odată eliberat, nu mai poate fi controlat. AI-ul este deja pe drum și nu-l mai putem opri. Această afirmație ne face să ne întrebăm, suntem pregătiți pentru ceea ce urmează? Dar de ce această comparație? Ce ne poate învăța istoria despre puterea și pericolele tehnologiei? Bomba nucleară a schimbat cursul istoriei, aducând atât putere cât și distrugere la o scară nemai întâlnită. A fost o lecție dureroasă despre cum tehnologia poate fi o sabie cu două tăișuri. Buffett avertizează că AI-ul ar putea urma același drum, cu un potențial enorm pentru bine, dar și cu riscuri care ne-ar putea scăpa de sub control. Oare suntem gata să gestionăm aceste riscuri? AI-ul este deja folosit pentru a crea imagini și voci false, atât de convingătoare încât pot păcăli chiar și cei mai apropiați oameni din viața noastră. Aceasta ridică întrebări serioase despre încredere și autenticitate în era digitală, atât de convingătoare încât pot păcăli chiar și cei mai apropiați oameni din viața noastră. Imaginați-vă impactul asupra relațiilor personale și asupra societății în ansamblu. Buffett avertizează că dacă aceste tehnologii sunt folosite de indivizi fără scrupule, frauda și dezinformarea ar putea deveni problemele secolului nostru. O lume în care adevărul devine din ce în ce mai greu de distins. Frauda și dezinformarea ar putea deveni problemele secolului nostru. Cum putem proteja adevărul într-o lume dominată de AI? Dar să nu ne înșelăm, AI-ul nu este doar un pericol, este și o oportunitate imensă, o oportunitate de a îmbunătăți viețile noastre în moduri pe care nici nu le putem imagina. Potențialul său de a transforma domenii precum medicina, educația și finanțele este imens. AI-ul poate aduce soluții inovatoare la problemele globale. Ar putea salva vieți, ar putea aduce educația la fiecare colț al lumii și ar putea eficientiza procesele care astăzi ne consumă timpul și resursele. O lume mai bună este posibilă cu ajutorul AI-ului. Cu toate acestea, Buffett rămâne sceptic. El ne amintește că trebuie să fim vigilenți și să nu ne lăsăm orbiți de promisiunile strălucitoare ale tehnologiei. Nu știu cum se va sfârși această poveste, a spus el, dar trebuie să fim pregătiți pentru orice scenariu. AI-ul poate fi atât cel mai bun prieten al nostru, cât și cel mai periculos inamic. Această dualitate ne obligă să reflectăm profund asupra modului în care gestionăm această tehnologie. Ce ne rămâne de făcut? Cum putem naviga în această nouă eră a inteligenței artificiale? Să ne asigurăm că această forță puternică este ghidată de înțelepciune și responsabilitate. Să ne educăm și să ne pregătim pentru a face față provocărilor viitoare. Să folosim AI-ul pentru a construi un viitor mai bun, dar să fim mereu conștienți de riscurile pe care le aduce. Să adoptăm o abordare echilibrată și precaută. În mâinile noastre stă puterea de a decide viitorul AI-ului. Fiecare decizie pe care o luăm astăzi va modela lumea de mâine. Haideți să facem alegerea corectă. Să ne asigurăm că AI-ul este folosit pentru binele comun și nu pentru distrugere. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale. Implicarea voastră este esențială pentru a continua această discuție importantă.
Rămâneți conectați pentru mai multe discuții despre tehnologie și viitorul nostru comun. Împreună putem naviga în această era a inteligenței artificiale cu înțelepciune și responsabilitate.